filiala Megidia. Aici ne-au întâmpinat un număr de 34 de membri inimoși, dorniți să se alăture partidului nostru. Nu vă ascund că cumva fieful de aici este apropiat sufletește colegului Cihan, care știe mai multe amănunte despre, cumva el s-a ocupat ca vicepreședinte județean, are în sarcină zona asta a județului Constanța. Continuăm munca noastră în această etapă de consolidare a organizației județene prin înființarea de noi filiale și consolidarea celor existente. Cine este președintele filialei Megidia? Este lângă mine doamna Kerim Mirabela este numele meu. Mă bucur foarte mult că am reușit să înființăm această filială la noi în oraș și vă așteptăm cu drag oricând doriți în orașul nostru, în Megidia. Domnul Cihan, Da, vă rog. spuneți-ne dumneavoastră, v-ați ocupat, da? Ocupat. Ocupat este impropriu spus. Orice partid se înființează pe relațiilor de prietenie întâi și datorită faptului că oamenii se cunosc între ei. Prin prisma acestui aspect, într-adevăr, încercăm o dezvoltare continuă în întregul județ Constanța a acestui partid, al Partidului Umanist Social Liberal, prin înființarea de noi filiale. Ce alte filiale urmează să înființați? Dacă vă spunem tot acum, nu o să mai veniți data viitoare. Venim sigur. Vă Mulțumim! spunem pe măsură ce se vor înființa.